și vreau să ies din Minecraft. Astăzi ne vom juca Minecraft și vom continua la casa noastră din Minecraft de locuiesc. Așa mai vede acasă. Astăzi de vom juca. Unele zile sunt mai mulți de 24 zile în care aș avea timp să-mi las fumat. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. Iarăși m-am trezit, iarăși m-am trezit 6:45 și pățit, te-ai tupit. Sală circuit, astăzi vom merge biceps definit, pregătit. Fac tot cheltuieli, am plătit, sunt liniștit. Azi obțin orice de parcă tot e gratuit. Am timp de cafea, știi că sunt prea fin, doar că-și fi din catifea. Nu mă complic deloc. O să mergem să ne luăm niște. Azi în meciul meu, putere nu doar un joc. Pasă în adâncime, stop, shoot, vinclu top, gol. Am muncit pentru ce presupus că e noroc. Unele zile sunt mai mulți de 24 zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. 24 plus, bro, 24 plus. De a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus. De a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. Unele zile sunt mai lungi ca de obicei, zile în care 1 plus 1 egal cu 3. Astăzi eu sunt lupul între mielușei, fioros, să ne milos cu ei. Ne-am trecut, nevăzut, am știut ce trebuie să fac de la început. Ce faci tu într-o oră, îmi ia un minut. Am luat tot ce merit, eu nu m-am temut. 24 plus, nu e vis, asta o geană, ey. Sunt pus pe ucis ca mafia siciliană, ey. Mereu am timp, n-o să le cad în capcană. La mine ziua e zi și noaptea e norvegiană. 24 plus, bro, 24 plus. De a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus. De a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus. De a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, 24 plus, bro, 24 plus. De a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas. O să trebuiască să-l mutăm de aici. Așa. Stick. Și nu facem din lemn și din piatră. Ia uitați. Ni le dau. Unele zile sunt mai mulți de 24 zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. Iarăși m-am trezit, iarăși m-am trezit 6:45 și pățit, te-ai tupit. Sală circuit, hai să ne luăm și niște biceps definit, pregătit. Fac tot cheltuieli, am plătit, sunt liniștit. Azi obțin orice de parcă tot e gratuit. Am timp de cafea, n-ar strica la căsuța noastră. știi că sunt prea fin, că-și fi din catifea. Nu mă complic deloc. Oh, perfect. Azi în meciul meu, putere nu doar un joc. Pasă în adâncime, stop, shoot, vinclu top, gol. Am muncit pentru ce presupus că e noroc. Unele zile sunt mai mulți de 24 zile în care aș avea timp să-mi las fumatul.
Parcă cineva vărsa concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. Unele zile sunt mai lungi ca de obicei, zile în care 1 plus 1 egal cu 3. Astăzi eu sunt lupul între mielușei, fioros, să ne milos cu ei. Ne-am trecut, nevăzut, am știut ce trebuie să fac de la început. Ce faci tu într-o oră, îmi iau un minut. Am luat tot ce merit, eu nu m-am temut. 24 plus, nu e vis, asta o geană, ey. Sunt pus pe ucis ca mafia siciliană, ey. Mereu am timp să le cad în capcană. La mine ziua e zi și noaptea e norvegiană. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. Acum că avem și... Acum că avem și lopățica, hai să mergem să luăm niște nisip. Avem nisipul deja luat, haide. Dar avem nevoie și de o culoare. Nu că ăsta... Avem nevoie și de cărbune? Sau băgăm direct lemn? Eu cred că avem nevoie de lemn, de cărbune. Cărbunele îl găsim doar în piatră. Unele zile sunt mai lungi de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva vărsa concentratul deci, în momentul și acum e deschis non-stop secretariatul. Iarăși m-am trezit, iarăși m-am trezit 6:45 și pățit, te-ai tupit. Sală circuit, glass pain, aș vrea. biceps definit, pregătit. Factori cheltuieli, am plătit, sunt liniștit. Azi obțin orice de parcă tot e gratuit. Am timp de cafea, știi că sunt prea fin, parcă-aș fi din catifea. Nu mă complic deloc, azi în meciul meu, teren doar un joc. Pasă în adâncime, stop, shoot, vinclu top, gol. Am muncit pentru ce-i presupus că e noroc. Unele zile sunt mai lungi de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva vărsa concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. Unele zile sunt mai lungi ca de obicei, zile în care 1 plus 1 egal cu 3. Astăzi eu sunt lupul între mielușei, fioros, să ne milos cu ei. Ne-am trecut, nevăzut, am știut ce trebuie să fac de la început. Ce faci tu într-o oră, îmi iau un minut. Am luat tot ce merit, eu nu m-am temut. 24 plus, nu e vis, asta o geană, ey. Sunt pus
pus pe ucis ca mafia siciliană. Mereu am timp, n-o să le cad în capcană. La mine ziua e zi și noaptea e norvegiană. 24 plus, bro, 24 plus. De-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus. De-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. Ca să faci level 100, ca să poți să faci level 100, cred că avem nevoie să ne facem construcții și să găsim lucruri mari. Dar noi suntem acum la început, na. Ce pot să vă zic? Uite, avem dioritul, ăla e diorit cumva. Stai așa că parcă mai văzusem. Da, uite acolo sus e. Unele zile sunt mai mici de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. Iarăși m-am trezit, iarăși m-am trezit. 6:45 și pățit, te-ai tupit. Sală circuit, biceps definit, pregătit. Facturi cheltuieli, le-am plătit, sunt liniștit. Azi obțin orice de parcă tot e gratuit, yeah. Am timp de cafea. Bine. Știi că sunt prea fin, parcă aș fi din catifea. Nu mă complic deloc. Azi în meciul meu, pe teren doar un joc. Pasă în adâncime, stop shoot, vinclu top gol. Am muncit pentru ce presupus că e noroc. Unele zile sunt mai mici de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumat. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. 24 plus, bro, 24 plus. De-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus. De-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. Unele zile sunt mai lungi ca de obicei, zile în care 1 plus 1 egal cu 3. Astăzi eu sunt lupul între mielușei, fioros, a să ne milos cu ei. Ne-am trecut, nevăzut, am știut ce trebuie să fac de la început. Ce faci tu într-o oră, îmi ia un minut. Am luat tot ce merit, eu nu m-am temut. 24 plus, nu e vis, asta o geană, ey. Sunt pus pe ucis ca mafia siciliană, ey. Mereu am timp, n-o să le cad în capcană. La mine ziua e zi și noaptea e norvegiană. 24 plus, bro, 24 plus. De-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus. De-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus. Limbile de ceas, nimeni nu mi le-a tradus. Glass piece of glass, orice glass, blue glass pin, se va duce.
pot să fie monștri. Mamă, dar n-am torțe, deci să mă duc înapoi că n-am torțe. Ce să mai coboară? Unele zile sunt mai mici de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. Iarăși m-am trezit, iarăși m-am trezit 6:45 și pățit, te-ai tupit, sală circuit, biceps definit, pregătit. Factor cheltuieli, le-am plătit, sunt liniștit. Azi obțin orice de parcă tot e gratuit. Am timp de cafea, știi că sunt prea fin, parcă-aș fi din catifea. Nu mă complic deloc, azi în meciul meu putere-mi doare joc. Pasă în adâncime, stop shoot, vinclu top gol. Am muncit pentru ce presupus că e noroc. Unele zile sunt mai mici de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. 24 plus, bro, 24 plus, de la răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus, de la răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. Unele zile sunt mai lungi ca de obicei, zile în care 1 plus 1 egal cu 3. Astăzi eu sunt lupul între mielușei, fioros, să ne milos cu ei. N-am trecut, nevăzut, am știut ce trebuie să fac de la început. Ce faci tu într-o oră, îmi ia 1 minut. Am luat tot ce merit, eu nu m-am temut. 24 plus, nu e dis, asta o geană, ey. Sunt pus pe ucis ca mafia siciliană, ey. Mereu am timp, n-o să le cad în capcană. La mine ziua e zi și noaptea e norvegiană. 24 plus, bro, 24 plus, de la răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus, de la răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas nimeni nu mi le-a tradus. Faccio pe aici și mecherii. Așa, domnul Păienjenescu, nu ne-a spus. Ia să vedem, s-a făcut. Pâine. Unele zile sunt mai mici de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. Iarăși m-am trezit, iarăși m-am trezit 6:45 și pățit, te-ai tupit, sală circuit, biceps definit, pregătit. Factor cheltuieli, le-am plătit, sunt liniștit. Azi obțin orice de parcă tot e gratuit. Am timp de cafea, știi că sunt prea fin, parcă-aș fi din catifea. Nu mă complic deloc, azi în meciul meu
teren doar un joc. Pasă n-adâncime, stop shoot, vin club top gol. Am muncit pentru ce presupus că e noroc. Unele zile sunt mai mici de 24, zile în care aș avea timp să-mi las fumatul. Parcă cineva a vărsat concentratul și acum e deschis non-stop secretariatul. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas, nu le-a tradus. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la apus. 24 plus, 24 plus, limbile de ceas, nu le-a tradus. Unele zile sunt mai lungi ca de obicei, zile în care un 1 plus 1 egal cu 3. Astăzi eu sunt lupul între mielușei, fioros, să ne milos cu ei. Am trecut nevăzut, am știut ce trebuie să fac de la început. Ce faci tu într-o oră, îmi ia un minut. Am luat tot ce merit, eu nu m-am temut. 24 plus, nu e vis, asta o geană, ey. Sunt pus pe ucis ca mafia siciliană, ey. Mereu am timp, n-o să le cad în capcană. La mine ziua e zi și noaptea e norvegiană. 24 plus, bro, 24 plus, de-a răsărit, bro, până la